Neața, Bună dimineața, Mădălina! neața, neața. Cum ești astăzi, Elena? Da, sunt într-o perioadă lungă de muncă susținută, dar ca de fiecare dată e bine când te trezești de dimineață. Astăzi, la 6:30, când am început noi să discutăm despre cum facem episodul ăsta, ne-a venit ideea să discutăm despre prețuri și felul în care ne stabilim prețurile. Și cum ne poziționăm? Da. Cine suntem? Și cui ne adresăm în funcție de prețurile astea cu care trebuie să vindem ca să avem o afacere. Că exact cum spuneam, nu avem o afacere dacă nu facem vânzări. Exact. Cum ne-am gândit noi să începem? În primul rând, să clasificăm activitățile, pentru că și prețurile și poziționarea se face diferit în funcție de activitatea pe care firma o desfășoară. Și anume poate fi de comerț, de servicii sau de producție și lucrări. Iar dacă vorbim din punct de vedere contabil, ca o mică diferență, să putem să le diferențiem din punct de vedere contabil, ce avem nevoie să înțelegem? Că atunci când ne stabilim prețul, în primul rând, nu avem voie să vindem în pierdere. Adică ce înseamnă în pierdere? Dacă vorbim de comerț, achiziționăm la un preț 10 lei, trebuie să avem un leu marjă minim sau să vindem cu 11 lei ca să avem o marjă de profit, un leu să ne rămână. Dacă vorbim de servicii, trebuie să ne încadrăm cumva în prețul pieței. Și toate costurile companiei și să avem în vedere cât trebuie să vindem și cum trebuie să vindem ca să ne acoperim acele costuri minime. De exemplu, serviciile sunt făcute de oameni, nu? Deci, practic, ce am avea de acoperit ar fi costurile cu salariile și asta ar fi la un nivel minim. Salariile și ce mai avem nevoie. Iar costul de producție și de lucrări este costul în care intră și costurile directe, să zicem că avem nevoie să facem un produs, pe de o parte avem nevoie de materia primă achiziționată și pe de altă parte avem nevoie de omul și costul cu salariu și alte costuri să facă acel produs. Deci costurile directe și indirecte și tot așa ne-ar da se face un precost, un calcul al costului estimat pe acel produs cu care dorim să vindem. De asta... Deci avem costul direct, care sunt efectiv toate lucrurile de care avem nevoie să creăm produsul respectiv, adică materia primă și așa mai departe. Iar costurile indirecte sunt toate costurile asociate producției produsului respectiv. Adică oamenii, salariile, amortizarea echipamentelor, chirii și alte costuri indirecte. Bun, peste aceste costuri directe și indirecte, trebuie să avem și o marjă de profit. Da, și aici, la marja asta de profit, vorbim de multe aspecte, de poziționare și de strategia comercială. De ce? Pentru că poți avea o strategie cu preț mic și atunci obiectivul tău este să îți faci profitul vânzând volume mai mari și în general asta, de exemplu, poate fi aplicat pe un anumit tip de produse sau un anumit tip de servicii, nu poate fi aplicat oriunde, poate fi, de exemplu, la alimente, dar nu poate fi aplicat un preț mic acolo unde deja tu costurile le ai mari ca să faci anume ceva sau, nu știu, dacă oferi consultanță și oferi un anumit standard, ai anumite salarii pe care trebuie să le acoperi și atunci automat prețul tău este mai mare. Deci atunci când vorbim de stabilirea prețului, vorbim și de stabilirea
nișei și modului în care doresc să fiu perceput. Ce aș mai adăuga eu, în afară de aceste, să zic, instrumente tehnici, economice, de stabilirea prețului, de pe ce piață te adresezi, pe ce nișă, cui, este energia pe care o ai tu ca persoană. Pentru că dacă tu, ca proprietar de afacere, îți dai o valoare și vrei să oferi o anume valoare și să fii perceput la valoarea pe care, nu știu, tu ai investit foarte mult în tine, ai crescut, ai niște idei, oferi o combinație de servicii, de produse, o unicitate, deși vorbeam noi înainte că este greu în ziua de astăzi să fii așa, să ai o inovație, să fii unic, să inventezi roata și focul. Da? Greu, pentru că dar totuși cu toții avem ceva unic și acel ceva unic îl punem în valoare, dar depinde foarte mult dacă putem și știm să îl punem în valoare. Iar când facem asta, oricum trebuie să o facem cumva încadrat în imaginea de ansamblu, în contextul nostru. Adică nu poți să vii cu, nu știu, să spui ceva de genul eu am ceva unic, să dai un preț că așa te vezi tu super valoros, dar de fapt să nu ai niciun client. Sau, da, să fie pe burta goală. Da. Și sunt, dacă ne uităm în jurul nostru, sunt tot felul de antreprenori, adică pe de o parte sunt unii care își stabilesc un preț, își văd o valoare, dar nu au clienții și atunci degeaba ai prețul. Alții care se subdimensionează și oferă, cum să zic, servicii la valoare foarte mică, deși chiar piața și chiar și aici este exemplu chiar serviciilor contabile, unde mulți oferă la prețuri foarte mici acest serviciu și atunci s-a creat o percepție de genul că ok, îmi pot găsi un contabil cu care să-mi facă cu 100 de lei, cu 200 de lei sau ceva de genul ăsta, ceea ce nu este ok, pentru că în sine munca, dacă ar fi să cuantificăm cât timp îți ia, cât salariu ar fi, și nu vorbesc minim, da? Că poți să faci calculul ăsta pe un salariu minim, poți să faci calculul ăsta pe un salariu, nu știu, mediu brut la nivel de țară. Câți clienți mi-ar trebui mie, la ce preț, ca să-mi acopăr un salariu mediu brut pe țară? Și atunci aș putea, cel puțin corect matematic, stabilesc un preț. Dar mult din dorința de a avea clienți, din nevoia de a face un venit suplimentar, pur și simplu acceptă să lucreze pe prețuri mici. Și cum vorbeam, noi poate să fie și o strategie intenționată absolut. Adică... Da, corect, adică până la urmă sunt mai multe strategii de preț pe care le poți aplica. Fie aplici strategia prețului cel mai mic și atunci trebuie să te asiguri în permanență care sunt prețurile din piață și cum te poziționezi tu sub. Aici plusul ar fi că o să-ți atragi dintre clienții celorlalți o parte din ei. Minusul ar fi că întotdeauna va trebui să scazi marjele, că și ceilalți o să înceapă să scadă și până la urmă până unde te duci. Dar este și asta o strategie de preț. Altă strategie de preț ar fi să fii, nu știu, liderul cel mai vocal din industria ta. Adică să investești cei mai mulți bani în promovare. Și comunicare. Și comunicarea produsului sau serviciului respectiv. Aici un plus ar fi că reușești să te poziționezi mai rapid în mintea clientului tău, pentru că peste tot pe unde el se mișcă, că se mișcă fizic sau în online, va da de tine și dacă există consistență, noi știm că oamenii încep să folosească. Însă minusul ar fi că vei avea niște costuri foarte mari cu promovare.
Iar o altă variantă, tocmai ca să te diferențiezi față de piață, ar mai fi să fii liderul acela perturbator. Disruptor vine cuvântul din engleză. Aici un exemplu foarte ușor de înțeles ar fi compania Uber, care a perturbat piața de transport de persoane. Adică ce înseamnă asta? Ar însemna să găsești tot felul de metode prin care să faci lucrurile din industria ta să se întâmple mai repede, mai ușor, mai accesibil pentru clientul tău. Iar ce am văzut noi din experiență, cam companiile care inovează în zona asta, cam asta e strategia pe care o aplică, și anume aceasta de disturbare a pieței. Dar eu, de exemplu, cred că contează și cumva cui te adresezi, persoane fizice sau persoane juridice, pentru că și în funcție de asta cred că strategia asta poate să fie diferită. Și apoi, dintre persoanele fizice și juridice, iarăși cărui tip de clienți cu buget mai mic sau buget mai mare, să spun așa. Și este important de la început. De ce? Pentru că, cum vorbeam noi, același tip de serviciu poate fi făcut de către, să zicem, consultanța, da? Dacă este făcută, sau chiar avocatura, sau de cabinete mai mici, prețurile sunt la un nivel mai mic. Iar dacă vorbim de un cabinet mare de avocatură, o casă de avocați veche, cu renume, cu mulți seniori, cu așa, deja vorbim de alte prețuri. Sau au prețurile în funcție de cine se va ocupa de tine. Poate să fie un junior, un senior sau chiar cineva mai influent, să spun așa, pentru că și partea asta de influență contează. Adică și atunci când îți stabilești aceste prețuri. De ce? Pentru că știi că chiar dacă tu vei stabili un preț mai mare pentru un anumit tip de serviciu și ești asociat unei case, unui nume, unui brand, oamenii vor percepe valoarea acelui brand sau firmele. Mă bucur că ai adus în discuție lucrul ăsta, da? Brandul este principalul obiectiv, ca să spun așa, sau principalul motiv pentru care oamenii cumpără. Adică în orice faci trebuie să construiești un brand și deși, nu știu, din punct de vedere al comunicării până la urmă, da, tu ai punctat foarte bine. Există comunicare către zona de retail, adică către clientul final, și există comunicare și poziționare față de zona B2B, de companii. Noi suntem obișnuiți foarte mult cu zona asta de retail pentru că suntem bombardați zilnic de comunicare și de promovare, iar zona B2B funcționează un pic altfel. Chiar dacă vindem și acolo tot către oameni, până la urmă cumpărătorul este o companie, e altă putere de cumpărare, sunt alte proceduri de cumpărare, iar termenul ăla, ciclul de cumpărarea unui produs sau un serviciu în cadrul unei companii nu se face la impuls, se face pe un termen mai lung. Analizat, strategie, să ai estimare în buget de achiziție, buget pentru achiziție pe segmentul respectiv. Nu e așa, gata, m-am hotărât eu companie, cel puțin la companiile mari care lucrează cu astfel de Există o rigoare, iar acolo se pune în balanță odată furnizorul, adică credibilitatea furnizorului, poate să-mi livreze sau nu, de la cine cumpăr, calitatea produsului, calitatea serviciului, referințe, cine mai sunt în piață, care sunt prețurile, adică acolo nu se ia decizia neapărat pe preț sau... Sunt companii, da, care caută lucrurile cel mai ieftin, dar în general în companie cauți cel mai bun raport calitate-preț și așa faci bugetarea.
pentru că compania trebuie să funcționeze în continuare și trebuie să-și ajusteze și ei prețurile pe de-o parte, dar să se și asigure că oferă o calitate către clienții. Da. Și atunci, da, este important să facem diferența asta, dar să nu uităm că fie că avem un business în zona de retail sau în zona de B2B, brandul este cel mai important. Dacă vorbim în zona de produse, acolo brandul e dat de produsul în sine și acolo creăm emoția și nevoia de cumpărare și așa pentru produsul care ne ajută să facem niște lucruri. Dar la fel se întâmplă și în zona de consultanță, adică văd, de exemplu, în multe situații în care oamenii uită că cel mai bun brand în zona de consultanță e brandul personal. Brandul personal, da. Și în ultimii ani chiar s-a dezvoltat mult ideea. Da. Adică oameni care pur și simplu au început să-și construiască acest brand personal. Și uite, pot să vorbesc și despre mine, că eu până acum 2 ani nu mă găseam online. Mai povesteam, eu mergeam mult pe ideea de oamenii care mă cunosc, pe recomandări, și nu a fost practic o strategie bună. Sau a fost până la un moment dat, dar cumva era incompletă. De ce? Pentru că atâta timp cât exista canalul de comunicare online și deja acum, odată cu pandemia, el a devenit primul canal de comunicare folosit și vârf, automat cei care au avut istoria și au folosit acest canal deja cu ani înainte, acum, în acești 2 ani, n-au făcut decât să devină vârf de lance sau... Mai influenți. Da. Exact, cei mai influenți. De ce? Pentru că au avut istoria cum ar veni, nu au început azi să promoveze, să folosească acest canal. Păi dacă te limitezi doar la recomandări și feedback de la clienți și așa, este și asta o variantă, doar că este un pic limitativă, adică și se întâmplă mai greu în timp să ajungă vorba despre tine sau recomandarea ta către un client. Dar da, dacă folosești un instrument de genul social media, care este cel mai accesibil pentru toată lumea, pentru zona asta de creare a brandului personal, ajută mult. Ajută și chiar mai mult de atât, eu am remarcat, tot din experiență, că efectiv te conectezi cu oamenii, cum zic eu, de la inimă la inimă. Nu este, cel puțin eu înainte aveam o prejudecată, că e greu să te conectezi dincolo de ecran, să creezi o conexiune cumva adevărată, nu falsă, să nu existe cumva falsități, cum cunoști omul. Era o prejudecată și o frică că de fapt nu poți crea o conexiune și o relație corectă, transparentă, pentru că ai acel ecran. Dar până, uite, și relația noastră este o dovadă. Dar noi nu ne-am întâlnit niciodată fizic, întotdeauna am comunicat în această manieră, online sau la telefon. Da, sau la telefon, dar conexiunea este extrem de puternică și atât de bine comunicăm încât și chestia asta mi s-a întâmplat și cu oameni cu care am avut prima întâlnire după ce, să zicem, au văzut o postare de-a mea pe Facebook și au zis: uite, eu cred că te-am ales, eu cred că tu poți să mă ajuți. Da, spunem cu ce, cu toată inima. Și am avut o primă convorbire și de acolo s-a legat o relație frumoasă. Păi da, asta e cel mai important. Dacă reușești să faci pasul ăsta, să treci peste prejudecata de a te expune, că până la urmă te expui acolo, știi? Când începi să faci materiale, să discuți așa, te expui în fața unui public pe care nu-l cunoști. Încerci niște ape tulburi din punctul ăsta de vedere, pentru că nu cunoști și dacă ai și o personalitate sau o fire care ești obișnuită să ai control și să te poți mula după așa, lucrul ăsta nu-l faci atunci când începi să îți creezi un brand în zona de social media. Și de aceea singurul lucru care îți rămâne este să creezi materialul, să fii autentic, să fii tu,
Iar prin autenticitatea asta a ta, oamenii or să înceapă să vină la tine. Din nou, cum spuneai și tu, oamenii care rezonează cu tine, că până la urmă despre asta este vorba. Dar este vorba și de a te face vizibil, adică degeaba stai tot într-un colțișor și totul perfect și ai cel mai frumos produs și cel mai bun serviciu și tu în mintea acolo, în mintea ta știi că ai putea să faci extraordinar de multe lucruri să le oferi. Dacă nimeni nu știe că tu ai putea, despre asta este vorba, adică cu ce poți tu să ajuți să fii acolo prezent. Dar într-adevăr se poate și întâmpla, apropo de exemplu tot în social media, să te cumva în rețeaua ta să nu atragi oamenii potriviți. Adică, de exemplu, dacă vrei oamenii sau companiile sau... Și întrebarea atunci ar fi cum faci atunci? Există o tehnică să cum să zic, să îți faci curățenie în rețeaua ta și pe de o parte să te orientezi către oameni cu aceleași afinități, sau oare ei vin pe energia ta? Adică tu ești cu un anumit nivel vibrațional, eu cred foarte mult în asta și am tot lucrat, și apoi atragi oameni pe energia ta. Și, de exemplu, iarăși experiența asta o am, că până la un moment dat am atras un anumit tip de oameni. Știi, se zice că suntem oglinzi. Este termenul ăsta în dezvoltare personală și o persoană din fața ta vine să-ți arate ceva din interiorul tău. Așa și așa este, poate să fie și un client, poate să fie și un furnizor, poate să fie oricine întrupat, să zic așa. Și atunci vine să-ți arate ceva din interiorul tău, dar dacă acel client, de exemplu, nu vrea să-ți dea prețul pe care tu, revenim la preț, să zicem că tu îi oferi un serviciu și îi spui, uite, valoarea serviciului este ăsta. Dacă valoarea ta despre tine, că revenim la cuvântul autentic pe care tu l-ai menționat, dacă eu cred că valoarea mea și sunt autentică când spun asta, este X, atunci când o transmit, omul simte și poate să primească sau nu poate să primească. Și mai era o analogie frumoasă, zicea așa, tot apropo de vânzări și de partea asta de dezvoltare personală. Zice, gândește-te că inima transmite, este ca și cum tu pe vorbe ai spune ceva, da, uite, prețul serviciului este o calitate și așa mai departe, dar cumva autentic, în spatele tău e ca și cum ar rula un ecran ditamai pe care ar scrie, te rog, cumpără de la mine că am nevoie să-mi plătesc rata. Și știi, adică una este ce scot, ce vorbesc și alta este ce simt. Iar dacă nu transmit cu totul vibrațional ceea ce am în interior, adică și pe ecranul din spate să ruleze aceeași chestie pe care omul o vede, dar tu nu o crezi. Asta apropo de convingerea cu care cum să zic, îți susții serviciul. Păi da, până la urmă, știu că citisem la un moment dat cam cum se comportă omul atunci când face o achiziție de orice fel. Adică undeva la 80-85% din achizițiile pe care le facem zilnic, le facem ca să supraviețuim. Iar restul de 15-20% doar ca să creștem, adică să ne dezvoltăm. Aici vine și paradoxul ăsta al produsului sau al serviciului tău, cât de ușor sau de greu este să-l poziționezi și să-l vinzi în funcție de cum te situezi în acest raport. Și corect. Până la urmă, da, într-adevăr, cam toate deciziile de cumpărare, că le facem la nivel personal sau la nivel de afacere, le facem că ne doare ceva și vrem să luăm durerea aia sau vrem efectiv să supraviețuim.
Dar dacă discutăm despre, nu știu, dezvoltare personală sau traininguri sau lucruri care ne fac mai frumoși, mai deștepți, mai bine priviți de ceilalți, se încadrează doar în raportul acela mic. Da, și vine din partea emoțională decizia mai mult, nu din rațiune. Apropo de ce vorbeam, dacă vorbim de diferența între persoane fizice și juridice, da? La juridice, decizia de cumpărare, și vorbim la persoane juridice mai mari, cum ziceam, se ia într-o procedură, într-o rigoare, se face o analiză, comparativ alte oferte de pe piață și mai departe. Pe când la persoane fizice sau la întreprinderi mici, unde au în spate o persoană care poate să ia decizia acum, decizia poate fi luată, nu poate fi, de cele mai multe ori este luată emoțional. Un imbold, o chestie, rezonez cu mesajul, e un cuvânt, mă atrage ceva și atunci mă duc către. De ce? Pentru că eu am ceva în interiorul meu care are nevoie de un ceva din mesajul celui cu care am rezonat. Da. Uite, vezi, și până la urmă, dacă stăm să ne gândim, obiectivul nostru de astăzi a fost să vorbim despre prețuri, dar oarecum natural discuția a curs către zona de brand, pentru că da, există o legătură foarte strânsă. Adică dacă reușim să construim un brand care să arate cum ajutăm, care să arate cum dezvoltăm, care să creeze acea emoție de a te conecta cu publicul tău, fie că vorbim despre retail sau pentru zona B2B, de aceea brandul este important și brandul ne ajută să ne poziționăm și la nivel de preț, și la nivel de calitate, și la nivel de valoare percepută, că până la urmă asta. Valoare percepută. Și practic prețul este dat tot din valoarea percepută. Pentru că exact cum spuneam, nu contează ce faci concret, produsul, serviciu, ci energia cu care faci acel produs, serviciu și cu care este perceput serviciul și produsul, practic. Și pentru că mulți știi, dădeai tu exemplu, măi, o mașină și o Dacia Duster și un Ferrari, în principiu au, sau până la urmă orice mașină, da? Au aceeași bază. Nu? Au aceeași bază, cam aceeași materie primă, mici diferențe. Probabil că la un cost de producție ajungem undeva la un cost, mă refer, materie primă plus oameni, diferă într-adevăr de țara unde produci, de salarii, adică sunt niște diferențe, dar probabil că diferențele nu sunt atât de mari cum sunt prețurile la mașini. Adică diferențele de cost nu sunt atât de mari cum sunt prețurile și respectiv marjele companiilor. Categoric, da. Și profiturile pe care le au. Ce aș vrea eu să mai adaug și cumva la nivel mic tot timpul e bulversarea asta apropo de prețuri, că nu se face tot timpul diferența preț fără taxe, preț cu taxe. Și de multe ori un antreprenor își face un calcul, își stabilește un preț la serviciu produs și pac, atinge pragul ca să devină plătitor de TVA. Vine mesajul de la consultant contabil că ai atins pragul și va trebui să adaugi TVA. Și atunci își dă seama că n-a luat în calcul din prima treaba asta și sunt tipuri și produse servicii diferite. TVA-ul este ceva care se aplică la toată lumea, să zic, da? Sau în proporție de 95%. Dar sunt și alte taxe și care nu se iau în calcul și nu se cunosc de la început pe fiecare segment, pe fiecare activitate. Și atunci ce trebuie să facă? Ori, practic, concret, mărește prețul cu 19%, că el, de fapt... Bum, din prima! Bum! Și atunci este impact și trebuie o nouă strategie de comunicare, de nu știu ce. Ori vorbește pentru că de ce el n-a comunicat corect de la început, da? Neavând, cum să zic, conștientizarea că vorbim și de un TVA care la un moment dat va trebui luat în calcul în prețul produsului.
Păi vezi, și de aceea este foarte important încă de când ți-ai deschis compania sau de când chiar te gândești să o deschizi. Că știi, când te gândești să o deschizi, știi cam ce vrei să faci și, nu știu, ce vrei să vinzi, ce vrei să produci, ce vrei să dai mai departe. Dar îți trebuie un om în spate care să-ți spună, să te consilieze, îți trebuie un consultant contabil. Pe zona asta ta de business, ok, ai prețul tău de producție, cu atâta vrei sau cu atât te costă pe tine să te produci. Hai să vedem ce înseamnă costuri indirecte, ce trebuie să investești ca să poți să produci produsul sau serviciu. Și pe urmă, hai să punem și taxele, ca să putem să facem, chiar dacă poate unele taxe nu se aplică de la început, cum spuneai și tu TVA-ul, de exemplu. Da. TVA-ul până la urmă înseamnă 19%, adică cu încă 9% Elena, în plus. foarte mult, adică deși impactul la consumator și atunci tu ai două variante. Ori dacă vrei să nu-ți pierzi clienții sau să-i consideri că e dezinformat cu un preț al tău, lași prețul ăla final și practic TVA-ul îți micșorează ție cu adevărat prețul de rămâne în firmă la nivel de venit. Da. Ori, într-adevăr, îl lași la nivel de consumator, dar îți asumi impactul în comunicare pentru că n-ai făcut comunicarea corect de la început. Categoric. Mai mult, uneori se fac greșeli că nici măcar în contract nu este specificat preț fără TVA. Da. Ca ulterior. Da. Și apropo de cost de producție cu cost direct și indirect, vreau doar să mai menționez ceva, că să putem închide, că cred că deja ne-am atins timpul, este un subiect vast și cred că pot vorbi foarte mult și cumva trece de la marketing, comunicare, matematică, contabilitate, fiscalitate, uite așa poți pendula printre toate și tot oricum nu atingi cumva tot. Cred că cel mai bine ar fi dacă aveți întrebări în tema asta, răspundem cu drag țintit. Adică la întrebări țintite, pentru că așa, uite, dar voiam să-ți mai spun ce am mai găsit în practică. Firme de producție lucrări care și-au stabilit prețuri așa, cum să zic, fără să ia nimic în considerare concret. După ceva, ureche, nu? un cost concret după ureche, da. Și în momentul în care s-a preluat contabilitatea, efectiv persoana care se ocupa încerca să restabilească care este costul sau care sunt costurile care intră în producția respectivului produs-serviciu, astfel și cum au ajuns cei dinainte să stabilească acel preț de vânzare. Și care este marja și care este costul și nu era pe nicăieri un antecalcul de genul ăsta sau un... Și vreau să spun că sunt multe companii care fac așa. Vorbeam noi la început de flair, ok, este flair-ul, este piața, dar se poate greși foarte tare cu treaba asta. Adică dacă nu ai acea evidență, acel calcul, acea matematică din spate, acel deviz, și sunt tot felul de situații. Păi da, deci, uite, de exemplu, când lucrez cu clienții mei, când facem, acum, de exemplu, suntem în perioada în care facem strategiile de comunicare, de promovare comerciale pentru anul ăsta. Întotdeauna pornim de la cifre. Adică vrem să știm de la început unde vrem să ajungem la sfârșitul anului. Adică, de exemplu, vreau să cresc baza de clienți, numărul de clienți, cu atât. Vreau să cresc cifra de afaceri, cu atât. Vreau să fac niște investiții care să-mi genereze și mai mult și atât. Adică astea sunt baza de la care pornim când facem comunicarea, pentru că știm efectiv ce vrem să atragem. Ne facem curat în bucătăria internă, știm pe ce ne bazăm acum, baza de atât de clienți acum, dacă vorbim de o companie cu experiență, sau discutăm despre nișa sau zona de clienți pe care vrem să o avem dacă e vorba despre o companie nouă. Da, dar și dacă știi ce vrei să pescuiești și atunci nu doar pescuiești într-un lac gândindu-te că poate o să muște ceva, este mult mai ușor să ajungi la
obiectivul pe care ți l-ai setat. Pentru că până la urmă și în momentul în care discutăm despre clienți sau despre orice industrie în care, nu știu, există mulți jucători, până la urmă strategia aici cea mai bună este să știi să te nișezi foarte bine, să știi exact target grupul pe care ți-l alegi. Discutam cât de important este să îți stabilești de la început niște obiective, să știi efectiv unde vrei să ajungi și anume să știi de la început cât vrei să crești din punct de vedere al bazei de date, adică, nu știu, am 10 clienți de bază, vreau să fac 15 anul ăsta, am cifra de afacere asta, vreau să cresc cu atâta la sută. Am produsele astea, vreau să cresc din punct de vedere al vânzării per produs cu atâta. Adică Elena, dar tu deja tu spui atâta. Eu mai am o întrebare, știi de ce? Mulți ne stabilim, mai ales când e începutul de an, că ziceai începutul de an și aici voiam să te întreb, chit că ne lungim puțin poate, dar mi se pare important. Sau poate într-un episod următor vedem cu cât este plauzibil, cât este plauzibil să îți crești cifra de afaceri sau să stabilești creșterea cifrei de afaceri și cât contează nișa și piața atunci când stabilești asta și cât contează expertiza ta sau brandul personal când stabilești asta, pentru că uite, am văzut acea companie care a crescut în 3 ani de parfumuri, dar a fost a unei persoane cunoscute, da? Care avea un brand personal, a putut să apară la televiziune, din Bambi. Nu rețin exact cum se numește, dar am văzut povestea și e ceva fantastic cum a crescut acea companie în 3 ani la, nu știu, la 2 milioane, 3 milioane de euro cifră de afaceri. Aici contează brandul personal, adică și dacă ești un actor, ai văzut un actor sau orice persoană influentă pe care o vezi în media, va vinde mult mai repede și la un volum mult mai mare orice produs sau serviciu decât cineva care începe de acum. Și e logic, pentru că și nu este cunoscut. Dar revenind, cum, de exemplu, cum faci tu când ești aceste cifre cu care dorești să-ți crești afacerea într-un an? Păi de aici discutăm despre cifre din nou și întotdeauna trebuie să vedem ce s-a întâmplat în trecut. Asta e odată, dacă discutăm despre o companie din nou, care e înființată de mult timp. Vedem care a fost, ce ne-am dorit să creștem și cu cât am crescut real. În funcție de industrie există niște procente pe care ni le dorim, fie și întotdeauna o să punem o marjă, adică un minim și un maxim la care să ne așteptăm. Adică scenariu pesimist, scenariu optimist și eventual scenariu neutru, realist cumva. Da, adică întotdeauna luăm lucrurile astea în considerare când ne setăm bugetele. Dar vezi tu, pornim întotdeauna de la cifre. Istoricul ne ajută să ajustăm mai bine cifrele de la început, adică să nu ne setăm așteptări prea pesimiste sau prea optimiste, dacă vorbim de un business mai vechi, sau dacă suntem într-un business nou, experiența din industria din care venim. Deci, de aceea e important la început de an să pui comercialul și financiarul la masă, ca împreună să găsească planul cel mai bun de dezvoltare pentru afacerea ta. Că financiarul știe să se uite pe cifre, iar comercialul știe să facă previziunile când vorbim despre vânzări și să identifice tacticile acelea de comunicare, de promovare potrivite ca să îți genereze acele venituri. Ok. Păi cred că putem noi așteptăm acum, nu? Aș zice să așteptăm întrebări, dacă se poate țintit. Și nu știu, poate că e de lansat o provocare să vedem
dar o să o anunțăm în episodul următor. Până atunci, dacă aveți pe o industrie, pe o afacere, pe nevoie de, dezbatere detaliată pe nișă, pe activitate, pe industrie, pe istoric, nu ezitați să ne întrebați, răspundem cu tot dragul. Și chiar dacă episodul ăsta a fost așa, poate nu foarte țintit, din care poți să-ți iei niște notițe concrete, eu cred că niște idei principale tot se desprind, și anume că ținem cont de cifre, că ținem cont de nișă, că ținem cont de industrie, că ținem cont de brand și energia noastră, energia percepută pe care ceilalți ne-o percep, ținem cont de vizibilitate, comunicare pe care o putem să o avem sau să nu o avem. Și bineînțeles ținem cont de istoricul nostru atunci când stabilim un preț. Bun, am ajuns la momentul în care vă rugăm, în cazul în care nu v-ați abonat deja, să apăsați butonul de abonare, cel de subscribe, și butonul de like în cazul, sau dislike în cazul în care v-a plăcut sau nu episodul. Asta ne va ajuta să vedem în felul în care vom crea materialele următoare. Mulțumim din suflet că ați stat cu noi până la final. Așteptăm întrebările voastre, așa cum spunea și Mădălina. Mulțumim din nou. O zi frumoasă să avem. La revedere! Da, zi cu prețuri faine și corecte de stabilit. Da. Salutări! Salutări!